Salutări, dragi prieteni de la Oradea. Este o zi foarte frumoasă a lunii februarie, neașteptat de frumoasă, aproape o zi de vară. Și așa cum știți, porumbeii noștri de zbor sunt lăsați împreună pentru a oua. Am vrut să vă prezint puțin situația din crescătorie și să împărtășesc cu voi ce facem în acest moment, în special pentru faptul că foarte mulți dintre voi ne-au solicitat și ne solicită constant informații despre cum pregătim porumbeii, ce facem cu porumbeii și acesta este motivul principal. În videoul anterioare vedeți exact momentul surpriză când, datorită vremii și a unei hrane puțin prea bogate, a dus la faptul că femeile au început să împerecheze între ele și am ales să le lăsăm împreună cu masculii. Până să intrăm la porumbei, vreau să vă arăt calendarul de zbor pentru 2024. Eu fac asta pentru toată filiala noastră, toți colegii din Bihor primesc un astfel de calendar. Am inițiat acest sistem anul trecut și dacă vă uitați aici, avem toate etapele pe categorii, în special viteză demifond, maraton extrem, etapele care sunt pentru gold, etapele care sunt pentru ast național și etapele din care vom intra cu puii în județul Bihor. Tot mai mulți oameni joacă puii la cursele cu maturii, continuând ulterior cu acești pui și cu restul care mai vin la etapele de toamnă pentru pui. Este un ajutor neprețuit acest calendar și îți recomand să-ți faci propriul calendar. De ce? Pentru că poți să vezi foarte bine etapele care te interesează, momentele din sezon când vrei să te evidențiezi și mai mult te ajută foarte mult să vezi care etape pentru ce categorii sunt folosite. Un alt lucru de mare ajutor este că vezi aici în fiecare zi când intri la porumbei etapa care urmează, distanța care urmează, ți se setează pur și simplu mental și știi cum să-ți pregătești porumbeii pentru această etapă. Crede-mă că e foarte util. Și acum să intrăm să vedem și ce fac zburătorii noștri. Așadar, suntem în crescătoria de zbor, unde este în continuare agitație. Așa cum am specificat în videoul anterior, cel în care vă descriam ce s-a întâmplat și de ce am lăsat porumbeii la împerecherea mai repede, am fost nevoit să dăm drumul la pereche mai repede decât estimasem inițial, dar ca la fiecare împerechere sunt o serie de probleme. Porumbei care nu se împerechează la timp, în special porumbeii tineri care nu înțeleg exact joaca, foarte multe bătăi între masculi și uneori chiar și între femele și acest lucru nu trebuie să vă sperie, este un lucru absolut normal și până când vom așeza porumbeii și până când se vor așeza va mai dura ceva timp. Astăzi este marți, 27 februarie, iar sâmbătă, în data de 2, vom separa toți porumbeii și vom arunca toate ouăle din cuibare, indiferent de vechimea lor. Facem asta raportat la primul ou ouat, deci cele mai vechi ouă vor avea aproximativ 9 zile, moment în care luăm toate cuibarele afară, separăm porumbeii și săptămâna viitoare o să vă arătăm și ce facem cu femelele și cu masculii în perioada de separație. Anul acesta încercăm, forțați de împrejurări, un lucru nou, în speță vom avea 3 serii de ouă pe care femelele le vor face, 3 clociri și vom vedea care va fi impactul acestor 3 clociri. De regulă făceam 2. În trecut am mai practicat sistemul prin care lăsam clocitul până la final pe ouă false. Când prima pereche părăsea ouăle, separam toți porumbeii și îi recuplam, dar am ales să mergem pe 3 serii de ouă în loc de 2 serii. Dacă Cristi va arunca o privire în boxe, veți vedea că în unele boxe porumbeii stau deja pe ouă, în alte boxe încă nu au ouă, iar în altele perechile încă nu s-au luat, deși pare extrem de ciudat acest lucru. Este perfect normal în această perioadă și la primul ouat.
Așadar, așa se prezintă situația în crescătoria noastră la 3-4 zile după ce a fost depus primul ou de prima pereche. Și am vrut să știți și voi acest lucru, să știți că este normal ca nu toate perechele să se ia din prima, ca nu toate perechele să ouă deodată. Asta, bineînțeles, în cazul în care nu ai avut preîmperecheri și n-ai pregătit acest lucru, dar pentru sistemul pe care noi îl folosim, acel de joc văduvie femele, fără creștere pui, nu este nicio problemă. Vom avea 3 serii de ouă, 3 serii de clocit, undeva 8-9 zile maxim, și cu a doua serie de împerechere lucrurile vor intra mult mai repede pe făgașul normal, iar la cea de-a treia vă dați seama că lucrurile vor funcționa chiar normal. Atât am vrut să vă prezint în acest video. Dacă încă nu v-ați abonat, puteți să o faceți. Urmează în continuare pe canalul meu de YouTube videouri interesante și sper eu utile pentru cei dintre dumneavoastră care doriți să performați cu porumbei. Multe salutări de la Oradea și să ne revedem cu bine în următorul clip.